Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou joc. Știu că nu ne-am mai văzut de mult, n-am mai postat absolut deloc pe canal și îmi pare rău, dar n-am avut deloc timp. Și nici n-am avut prea mult chef, adică și în weekenduri când vreau să postez, n-aveam timp să postez. Cum am zis, bine v-am regăsit la un nou joc. Acest joc se numește The Escapist. Din nume cred că vă dați seama la ce mă refer, adică noi suntem un player care trebuie să scăpăm din închisoare. Noi trebuie să scăpăm dintr-o închisoare, Și ca să scăpăm din închisoare trebuie să ne facem un plan. O să vă explic și pe parcurs acum, stați puțin. Aici ne alegem caracterul, după cum văd. Iar că le iau pe ăsta. Îl iau pe ăsta blond. Sau îl iau pe ăsta? Îl iau pe ăsta. Și mă cheamă Alex, pula mea, nu știu, sau... Da, așa ras. Așa, aici așa, polițiștii, ăștia îmbrăcați în albastru și prizonierii. Adică prizonierii de care sunt și eu un prizonier. Nu știu cum să-i numesc. Îi las așa, cred. Momentan îi las așa pentru că, nu știu cum să-i numesc și Așa, asta e celula noastră. După cum vedeți, după pereții ăștia sunt și ceilalți prizonieri. Acum trebuie să ne ducem. Asta e roll call-ul, când ne strigă pe cine caută în celulă. Nu cred că am văzut pe cine caută, dar în fine. Nu ne interesează că noi nu avem iteme de contrabandă momentan. Hai să ne ducem acum, ne ducem la breakfast. Adică ne ducem să mâncăm. Așa. Aici e mâncarea. Momentan în primul episod, adică și în prima zi sau în primele 2 zile din joc, vă voi arăta cum este închisoarea, care sunt să zic eu așa, evenimentele de zi cu zi, să zic așa, adică ce se întâmplă toată ziua pe o perioada unei zile. Acești prizonieri, unii prizonieri vând lucruri, acestea sunt o groază de lucruri, unul dintre lucrurile care le vând ăștia, noi scăpăm din închisoare. Vedeți, asta e o armă, așa, astea cu roșu sunt iteme de contrabandă pe care dacă te prind polițiștii că le ai, te bat instant și Aici, după cum vedeți, la fiecare jucător are nu știu cum să numesc. Are 4 bări. Prima bară e de strength, adică viața. Cu cât ți-o mărești, cu atât îți crește viața. Cu strength-ul la 100 ajungi la viața 100, viața 50. Speed-ul viteza cu care poți să lovești, pentru că poți să te bați cu prizonierii sau cu polițiștii. Viteza cu care lovești. Intelectul e inteligența care te ajută la craftarea itemelor, la intrarea la un job. Și aceasta este opinia. Uite, vedeți, stai că vă fac un exemplu, vă dau un exemplu. Uite, vedeți, uite cum se bat ăștia. Ne putem să vedem ușor ce au. Sunt mor. Nu-i drept. Eu vreau să vă arăt ceva. Uite, vezi, dacă dau click pe el, se apasă like-ul ăla, și la un moment dat like-ul ăla și o să-i crească opinia, știi? Și dacă ajunge la 100 sau peste 80 sau nu știu cum se zice, ci că te poate ajuta să, de exemplu, dacă vrei să bați un polițist, te ajută el să-l bați, adică îl trimiți pe el să bată polițistul, știi? E foarte genial. Free period,
Laudri, noi... Asta e jobul nostru. Jobul nostru se află... aici. Vedeți, aici se află jobul nostru. O să-l schimb pentru că nu-mi place prea puțin bani câștig. O să mă duc la Metal Shop. Și ca să ajung la Metal Shop trebuie să-l omor pe Jamal ăla sau să-l fac să pierd jobul. Dar până atunci trebuie să facem niște inteligență. Sper că am spus totuși ce ar mai trebui să spun. Uite, la calculatoarele astea, de exemplu, îți mărești intelectul. Aici avem și 4, nu știu cum să le zic, health-ul, viața, ăsta e hit-ul, adică dacă, de exemplu, tu pleci de la... Dacă încerci să evadezi sau așa, îți crește hit-ul pentru că polițiștii nu te mai găsesc. No, și când ajunge hit-ul la 99%, ești pa, pentru că orice îi face, trag ăia din turnuri în tine și scad toată viața instant. Asta e fatigul. Uite, vedeți, de fiecare dată când lucrez ceva sau fac efort, îmi crește fatigul. Când ajunge la 100%, eu trebuie, de exemplu, să mă duc undeva și, nu, ori să mănânc, ori să mă pun în pat. Aoleu. Uite, vedeți, le-a crescut hit-ul ăștia, că a văzut că nu sunt acolo. În acest job trebuie să spălăm haine. Și e plictisitor. Aoleu. Stai aici, domn polițist. Nu vă mai speriați. Hai și tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aici e locul de crafting unde craftezi itemele. Asta nu e prima oară când joc, am mai încercat să joc. Am scăpat din închisoarea asta. Știu, am deja planul în minte ce trebuie să fac. Deci, nu vă faceți griji cum să stăm aici jumătate de an. Un joc mare, jumătate de an. E foarte simplu să scap din închisoarea. Închisoarea asta e simplă, rău de tot. Mi-am făcut și jobul. Vreau să văd cine lucrează la Metal Shop. Uite-l aici. Jamal, pe ăsta, ziua următoare trebuie să-l fac să pierdă jocul. Vreau să văd ce vând ăștia. Guard outfit. Asta-mi trebuie, asta-mi trebuie. Asta-mi trebuie. Mă duc să o duc la mine. Deci nu pot să cred că deja am făcut un item din care ne trebuie să scăpăm. Aici putem căuta în itemele lor și să găsim chestii care ne trebuie. Dacă mă vede asta am berit-o. Că oricum am terminat jobul, deci pot să fac ce vreau. Bă, mă vede aerul ăsta. Dar de ce te pas la mine? Că nu le-am spus nimic, doar am intrat în camera lui. Ei când intră în camera mea, de ce au voie? Lore of duct tape. Roll of duct tape. Ce dracu vreau să zic. Roll of duct tape. Ne ajută și asta foarte mult. Cum vedeți, e un item de contrabandă, deci dacă ne prind polițiștii care ne-au rupt în 4. Exercise period. Acum trebuie să ne ducem să exersăm, să ne facem musculatură. Uite, aici ne mărim strength-ul și aici ne mărim speed-ul. Uite, după cum vedeți, mărim. Uitați-vă la un dat că o să vedeți că o să ne crească viață. Ce greu e, mă. Hai, mă, ne crește. Că ne crește, da, nu știu. Uite, vedeți, 15 acum. Le trebuie în general mult strength. Bine, nu are chestia asta, nu-mi trebuie strength, nu trebuie nimic, că nu trebuie să mă împac cu nimeni. Așa, hai să ne ducem shower block. Sper că nu se aude tare. Dacă se aude tare din episodul următor o să încerc să repar chestia asta. Nu vreau Guardian outfit, vreau altceva.
nici crowbar. File dacă aveți, dar n-aveți. Câtă inteligență am, sunt curios, că trebuie să-l bag pe la mine. 41, mă duc să mai fac. Ce aici? Pizza, mă, cu joc, mă. Evening meal. Trebuie neapărat să mă prezint. Că le crește hitul la ăștia și mă enervează. Uite-o ceva bun la ei. Bă, mă duceam la masă, gata. Să comenteze că n-am ajuns, dar... Cresc hitul, hai, mi-a crescut hitul. Dă-te, bă, jos. A scăpat din închisoare. Vreau să zic că ne trebuie niște chestii. Vreau să zic că ne trebuie furculițe. Și ne trebuie să scăpăm de itemele astea. Nu de furculițe vreau înapoi. Trebuie să spargem peretele ăsta. Prima dată trebuie să spargem peretele ăsta. Asta e prima zi. Jucăm 2 zile, cred că. Nu aici vreau să intru. Așa. Sunt curios cât am filmat, 11 minute, perfect. Filmam cam 20 minute sau ceva de genul. Și e foarte simplu, vă explic și planul acum. Noi trebuie să luăm niște furculițe, să spargem peretele ăla. Se poate ceva. Și după ce spargem peretele ăla, nu trebuie să... Adică nu-l spargem de tot. După ce spargem peretele ăla, ce vreau să zic? A, da. Deci, am arătat peretele ăla. Nu spargem de tot. Îl lăsăm în 4%. Sau ceva de genul, îl lăsăm în low. Și după aceea, seara venim și îl spargem. Luăm o furculiță, îl spargem. Trecem de aia. După aceea trebuie să ne ducem la... Trebuie să ne ducem jos de tot, să ne punem uniforma de gardian. Să luăm un clește la care trebuie anumite iteme, de exemplu roll of duct tape și 2 file. Și după aceea e good to go. E foarte simplu de ieșit în închisoarea asta. O să-mi trebuiască maxim 3 zile. Sau poate mai puțin. Sunt curios cât am. 66, cred că mi-ajunge, nu? 67, 68, 69, 70, 71. Perfect? E bun. Evening free time. Evening roll call. Roll of duct tape. Roll of duct tape nu ne mai trebuie. Timp, nu ne trebuie timp. Hai să vedem pe cine strigă. Să caute la mine, vedeți? Aștept să ia. Hai mă tu de vânzare. Dar nu vreau timp. Nici roll of duct tape.
Unde e ăla, mă, care lucra la Jamal? Uite-l pe ăsta trebuie să-l bată. Pick up. Da, mă lași, frate. Asta încă... Get where you should. Să-mi fac pula. Ce dracu? Mi se face hit-ul. Am crezut că m-a bătut pe mine. Să-mi fac picior. Bine, n-avea cum, dar bine. Aveam roll-out uptip-ul la mine. Bun. Trebuie să-i luăm înapoi lui ăsta Guardian outfit-ul, că e al meu. Oh, fai! Perfect! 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 Scăpăm repede. Dacă mai facem rost de un file... Opa. Dacă mai facem rost de un file, scăpăm. Nu. Mamă, ce perfect a fost. Cred că mai trebuie un file. Come on, Alex, vin acum, mă. Mai trebuie furculițe. Tu stau aici, mă, că mai trebuie. Perfect, gata. E good to go. Asta nu trebuie. Furculițe. Free period. Trebuie să ne uităm după Jamal când e vorba de la lunch acolo. Dă inventory. Ah. Trebuie să avem și pământ din asta. Vă dați seama că dacă mă prinde pe foarte repede am venit-o. Tu ești Jamal, mă? Mamă, ce m-am căcat pe mine. Lăsați-mă să sparg. Nu mai merge. Ești nebun. Să omorâm pe Jamal. Avem un aici. Ceva, punem o furculiță unde... Oi, bă. Opa, trebuie să... Bă. Bă. Aici. Nu vreau să îți dau nimic, vreau să mă așez jos. Jamal, Jamal. Uite aici. Trebuie să-l alergăm așa. Până își pierde jobul. Nu! Stop, Jamal! Hopa, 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 gata, gata, mă duc, lasă-mă în pace. Jamal, ai și travel, bă, ca... Dar lasă-mă! Ui mei, sunt după ăsta departe de aici. Are rău de tine, dar trebuie să te țin aici.
Pentru că vreau să-mi iau jobul înapoi. Nu! Nu, zic că n-ai timp. Zi, te rog că n-ai timp. Zi-mi, te rog că n-ai timp. 7, 5, 8, 5, 9. Apply. 70 intelect apply. Ok, ok. Mă duc să fac rost de intelect. Gata, am făcut rost de intelect. Ce ți vă văd aici, eu mă duc să aplic la Metal Shopper. Că trebuie. Ok, gata, asta a fost misiunea mea, gata, mi-am îndeplinit pentru ziua de azi, cred că. Mă duc să spar peretele. Vă trag de aici. Du-te, bă, de aici. Bă, bine imediat, mă. Nici nu m-ați văzut. M-aș știu cât are peretele ăla. Hai să le dăm like la ăștia. Poate scad mai repede. Ce faci ăsta? Ce vinzi, mă? Nu vinzi nimic ce-mi trebuie. Încă un file acum. Dar du-te în pizza, nu mai merg înapoi. Ce mă stresează să nu crește totul așa. Mamă, mai prinde așa cum tăiam. Hai, dă-i în el. 14 10 E perfect. Dau și eu la Invictimil. Salut, băieți. Nu mă observați. Sit down. Da. Ce ne mai trebuie o furculiță că să avem la noi. Stai, mă, stai. Oh, perfect, free time. Ne mai trebuie să facem rost de un file. Dar nu cred că facem rost de un file. Nu e aici nimic. Nu la el că n-are nimeni file. Nu, ce e asta? Nu trebuie. Cât am filmat? 24 de minute. Hai că încheiem episodul noaptea asta. Pentru că am filmat cam mult. N-am observat, frate, când filmez. Ador jocul ăsta, știi? Și n-am observat când filmez așa de mult. Trece greu timpul totuși. În joc mă refer. Hai că vine imediat roll-call-ul și ne strică. Wire. Nu-mi trebuie wire. Aparent trebuie să stăm și următorul. Hai că aștept la roll call. Aștept aici chiar dacă nu contează. Nu știu ce să mai fac, adică nu mai trebuie asta. E perfect.
perfect, da, mai trebuia nevoie doar de un item. Da, ăștia nu mai vind iteme bune, ia stai să mă uit. Nu am trebuie nimic de la tine. Cine sta? Rory, hai mă, mai repede. Sper să nu fim noi strigați la roll-call. Cât am fi, mamă, mă, nene, mă, 20 de minute, hai, roll-call-ul. Așa, hai să vedem, nu mă cheamă pe mine, nu? Nu, stau atent să-mi bag piciorul. În fine. Cam atât a fost și cu episodul acesta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!